Igena e de la toți câinii și că îi aruncă, calcă mașini și o bolă așa. Dar acum vă spun și igena nu ne vine de la mine sau de la noastră. E vine de unde trebuie. A fost omis toată vara, acum șobola. Nu, înainte de dea cu elicopterele, dă omis, dă șobola. Dar acum... Nu mai e igienă deloc. Absolut. Da, acum microbul ăsta ne teme. Suntem plini de microbi, spuneți? Automat, automat. Și de la unde vin? Numai de la animale sau și de la ce mai vin microbi? Și din atmosferă. E nenorocit. Păi nu să știi carburantul ăsta. Da. Hai să zic. Că crezi că ăștia cu care pun la mașini alea pentru... Eu dimineața când mă suc cu plămânul, mă bucătuș să mor. Dacă n-am un de spie sau îmi pare spică, dacă să-mi dau drumul la aer, eu nebunesc. Cum? Stați așa, că n-am înțeles. Deci sunteți nevoit din cauza microbilor să ce? Din cauza aerul ăsta prost care este dimineața, că sunt mără de plămân. Îți spune toată lumea aia care mă cunoaște. Dacă n-am un de spie sau un pic de spică să dau dimineața făgât, eu mor. Pe spirit ca să dați microbii jos? Făgât ca să mă lucrează cu el. Microbul ăsta, din tot poluarea să vreți. Dar dacă nu era poluare, mai beați spirit? Nu, nici nu, cu țuică. Nu. Dar cu țuica mai continua și ziua sau aia e prima? Bineînțeles, dacă n-am muncit, mă duc și eu la lemn, mă duc și eu muncesc în curte, nu sau nu fac.